Ia vină la muncă, nu fac din plăcere, fac din frică. Ia cu tancul. Forță. Ce-am fost și ce-am ajuns, eu am venit invitat la ăsta acasă, că am zis că mă cinstește, mă omenește, dar de unde eu nu m-am pus la treabă. Nu există, hai! La muncă, băieți, la muncă! Lasă vorba, Iancule, du-te și muncește! Uite ce-am fost și ce-am ajuns, eu. Aici am om de bază la lucru, nu mă pretez eu să mă pun, ia uite, dai, nu te lăsa, dai! Carina zicea bine. Forță! Așa ceva mai rar, băi! Bine. O să vezi, Andrei, că altfel nu puteam să tragem. Dar uitați că mă pui la masă, mă... S-a pus la treabă, așa e? Stai să vezi ce urmează. Ce urmește! Este Cioban. Auzi, dacă nu fac treabă bună, oare mă bate fratul? Stai. Care mă bate culiță stângă. Mai, hop! Când e frate lângă frate, culi de Iancu de culi. O oră jumate, lasă. A plecat, uite și la mă. Uite! I-am plecat voie să mergi la... Au, mă, m-ați grea! Aici, cum, de la plaja din Mamaia. Cu fânul, băieții cu fânul. Mai butoarne aici. Cu balotul... Băieții cu balotii. Băi, șef. Așa. Hai că dau jocul tine. Șeful la păpădii. Uite, mă, culiță. Dă-mă și pe mine actă.